Salutare tuturor, bine ați găsit la un nou episod de Minecraft. Și în acest episod, știți ce vom face noi? Hai, ia ghiciți. Ia ghiciți. Nu știți? Da, asta e problema, nu știu nici eu. Da, o să ne ocupăm, cred că un picuț de cai, pentru că avem doar unul și vreau să avem doi. O să înmulțim oile. Avem niște golden carrot, așa, de când am băgat game mode-ul. Trebuie să împăcălim, împăcălim. Trebuie să îl îmblânzim pe nea. Avem un lasou. Stai așa. Nu pot să scap de ele. Bă, că am vrut să te leg. Nu pot să scap de lasouri, oricum o să folosim numai unul. Nu știu cum să le dau jos și să rămân încă unul. Nu pricep de ce am 64. Ia, nu mai atâta. Hai. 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 Hai cu nene. Hai. Băi, pe aici, pe aici. Hai. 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 Drept, drept, drept. Hai. E da prost ești. Hai, mă! Hai, mă, pe aici! Dar cred că te pot îmblânzi aici. Hai. Hai și lasă figurile. Ha! Da, mai și mănânc un pic, e lipsă de respect. Hai, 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 băi, tândală. Hai, hai acum, băi. Tu-i medea, ești prost rău. Hai. Ești prost rău, băi, frate. Wow, ce greu a fost. Dar nu poți să-i pui chest. Șa. Avem șa. N-avem șa. Nu contește. Hai, băi, mai în față, mă, fă. Fă. Ia du-te mai în față. Dă un pic. Ia dă un pic asta. Să dăm o tură de oraș. Hai. Mișcă. Tu poți să sari. Așa, măi. Aleargă. De ce nu pot să pun chest? Oh. Armură știu că nu pot să pui, da? Oh, dar câteva ce avem. Și nu avem cu ce să le înmulțim. Ba, chiar trebuie să înmulțim vacile, băi. Nu degeaba măgarii stau la oi, nu? Așa. Îți doresc o zi plăcută. Și o să-l iau jos că mai mult o să folosesc la cai. O să mai aduc un cal fără game mode. Data numai fără game mode. Nu mai există game mode. Foai game mode. Puh. Hai, dar ce frumos, dar nu pot să-l folosesc. N-am zis nimic. Ești singur, așa-i? Băi! Alo? Fă! Ești singur? Zi-mă ceva. E și cam urât așa. Ok, să căutăm o iapă. O să dureze ceva până să găsim un cal.
dată. Da, am știut că o să dureze ceva. Știu că o să dureze și o să trebuiască să ne întoarcem hau casă. Trebuie să ne întoarcem hau casă. Hai. Oh! Oh! Ce avem noi aici? E plin de căprioare, bine că ne-am luat aici. Ești puiuț? Hai. Treci aici. Oh, dacă tu să știu că de aici să caut. Hai, băi. Hai. Hai că avem ce să mergem până acasă. Bă, dar zici că ești câine, trebuie să mă presiuni de ce oprești tu. Hai mă, odată! Bun, o să presionarea până ajung cu măgărușul ăsta mic acasă, că nu reușesc. Ok, am ajuns, deja s-a făcut zi. Abia am ajuns, am era să mă pierd de casă. Hai! Și cred că am scăpat de vreo 3 ori pe drum. Hai, că nu am belele. Cred că era gata episodul dacă nu prea filmare. Hai! Hai, băi! Astăzi. Unde-i măgăruila? Așa, stai acolo că ești oier. Hai pe ușă. Da, pe ușă. Hai să vedem. Ai văzut că tu ești mai deștept ca și măgarul. Bun. Pa. Atât o trebuie să-mi faci. Ei, stai să zei. Nu, mă, nu asta vreau să faci. Fugi de aici. O vârligătură mare are Luca aici. E frumos? Zi, mamutule, e frumos la mine acasă? Adică, scumpule. E frumos? Zi, dă din cap. Dă din cap. Așa ai văzut. Aici nu avem treabă. Ok, să mulțim vaci, oil și ou și trebuie să le tundem. Văleu. Și mă enervează chestia asta care pur și simplu face de astea ce nu-mi plac mie pe ecran. Ok, hai să mai luăm încă un picuț. Așa. Băi, mai încet acolo. Alo, mai încet acolo. Așa. Îmi zic mai încet și tot aceeași gălăgie se păstrează. Sper că nu se aude. Ok. Oh, o mai crescut una. Ok. Gata, nu cred că mai este. Cât avem? Cred că o să nu țin astea. Pe tipele. Să văd dacă vezi. Mai cer vei că e scumpă mâncarea în ziua de azi. Așa, mai așteptați un pic. Câte sunteți? Aha, o să le numărăm. Ok. Așa. Ok. Scuzați că trebuie să opresc filmarea, dar nu se poate să continuăm așa. Ok. Am reușit. Așa. Liniște acum. Cât avem? Am cules uitul ăla.
Mai era un pic. Așa, deja 10 minute. Cred că trebuie să încheiem aici acest episod. Trei bucăți. Hai să vă mulțesc. Cam mult ai scăpat să mănânci. Așa. Hai mă, mănâncă. Asta e. Oh, ce crește, uite la noi în grădină. Tu du-te de aici, că tu nu ești oaie. Vrei să faci un oamăgar? Un oamăgar. Vreau să fac un oamăgar ăsta. Așa, cred că încheiem aici acest episod. Bun, până tu în doile deja mă apuc să zic. Bun, lume, că acest episod, nu uitați să lăsați un like, un comentariu, să vă abonați la canalul meu. Eu am fost Tudor și ne vedem data viitoare. Bun, lume, că ok, cred că nu mă apucăm să tundem oile. Da, deci o să trebuiască să zic. Da, era și momentul potrivit să sune telefonul. Așa, nu cred că l-au zis că e cealaltă parte a casei. Bun, lume, că am atât de acest episod. Eu am fost Tudor, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați la canalul meu. O să tund oile fără să filmez. Nu voi mai folosi game mode, sper că nu. Și nu uitați să lăsați un like, un comentariu și o căsc cu căruțul. Ceau, pa, pa, zici tu pa, pa, dă din cap. Dați din cap unul. Așa. Ceau. Spuneți și lui ceau. Hai. Bine, pa. Pa și din partea mea.